Dacă se transferă doi embrioni, plătești dublu pentru o procedură de fertilizare in vitro. Tariful pentru fertilizare in vitro este per procedură și nu are legătură cu numărul de embrioni transferați. Numărul de embrioni care se transferă se stabilește împreună cu cuplul și se are în vedere vârsta partenerei, durata infertilității, cauza infertilității, calitatea embrionilor și, bineînțeles, numărul de embrioni rezultați. De regulă, transferăm un embrion, maxim 2. Sigur că fiecare embrion pe care îl punem în plus crește șansa femeii de a rămâne gravidă, dar nu o garantează. Mai mult decât atât, sarcina multiplă, care este cea mai frecventă complicație a fertilizării in vitro, este considerată o sarcină cu risc crescut. Dacă vrei să afli mai multe informații despre ce presupune o procedură de fertilizare in vitro, scrie-ne în comentarii și vom face un video special pentru tine. Îți dorim succes!